Желаем cică успешных полетов. Avem însă, să știți, în această brigadă de aviație atare unici specialiști în domeniu, care în decurs de doar câteva zile și nopți au făcut imposibilul. Au alcătuit noi programe de zbor, este în real ceva foarte fantastic, și au ridicat avioanele în aer. Migurile zboară și sunt întreținute în permanente condiții de zbor. Este păcat să nu amintim acum, măcar despre câțiva dintre ei. Tehnicienii de bord, să știți, sunt cei care pregătesc avioanele de zbor și stau cu sufletul la gură până nu aterizează, dar singuri ei niciodată nu se ridică în aer, urmărind ca și noi zborurile de pe ecrane. Deci, iată doar câțiva, datorită cărora avioanele de la Mărculești sunt în permanență în bună stare. Locotenenți majori Raievski, Caraulan, Chirtoacă, Banaru, Șablovski, toți tehnicieni, ingineri de escadrilă Polski, Bordian, plutonieri Iones, Scutaru, Glușcov, Kuznetsov, șef parașute de frânare Major Beda, locotenent colonel Varzari din telecomunicații, șeful de stat major Major Cibotaru și, desigur, piloții, printre care vom menționa primii 4 veniți în brigada de aviație Mărculești când a fost foarte nevoie de ei: Vitalie Rusu, Sebastian Neburac. Aviatorii de la Mărculești ne-au satisfăcut curiozitatea și prin câteva date asupra potențialului acestui avion și prin demonstrații de figuri de înalt pilotaj în perimetrul, cum credeți, a unui teren de fotbal. Садись. Так, все? Нет, еще маску надо подсадить здесь. Подполковнику Щербатову прозвонить руководителю. Подполковнику Щербатову прозвонить руководителю. Так, подсадите отсюда. Mai apoi se știe că, la doar 5-7 km de aerodrom, avionul MiG-29 se ridică deja la înălțime de 13.000 de metri. Și mai apoi, ce fel de stat independent și suveran, se întreabă într-un rând și domnul comandant de brigadă, fără drapelul său de stat, fără stemă, fără parlament, fără imn, fără armată, fără de aviație militară. Zombia cică are tot cam 5 milioane de locuitori și tocmai 150 de avioane de vânătoare. Zburăm cu MiG-29. Un zbor ce ar însemna pentru un pilot al acestui avion? Să știți că aviatorul pierde în greutate în acest răstimp de doar 15-20 de minute cam cât un gimnast într-o săptămână de cantonamente în vederea pregătirii către competiții internaționale. Mai apoi, la aterizare, pilotul rezolvă concomitent zeci de ecuații cu multe necunoscute. Este un efort mental, intelectual deosebit. În general, aviația cere un deosebit intelect de la cei care îi se consacră. Dar a expirat și timpul zborului nostru. Ne pregătim să coborâm pe pământ. Pe pământ ne așteaptă cei care ne-au trimis în zbor. Ne așteaptă și problemele. Aterizăm. Privit de aproape, legendarul avion de vânătoare MiG-29, la prima vedere, nu produce cine știe ce impresie. Vopsea cache, ștearsă, decolorată pe alocuri, dar arunci o privire în cabină,
mai apoi îl vezi de aproape în zbor, este, fiți de acord, ceva încântător, miraculos. De când au plecat vechii stăpâni, între altele, niciun avion la Mărculești nu a ieșit din funcțiune, având asigurată o asistență tehnică impecabilă. La Mărculești se fac în prezent depănări, lucrări de întreținere a avioanelor și sunt nevoit să mă repet, cu brevet de unicatum. Ce ar trebui deci să știm despre Brigada de Aviație de la Mărculești? Migurile de aici, pilotate de încercați și experimentați aviatori, sunt în stare să țină piept unor importante agresiuni și să rezolve în favoarea independenței și suveranității Republicii Moldova oricare conflict. MiG-ul 29 rămâne a fi net superior altor tipuri de avioane de vânătoare prin calitățile marcante de zbor și pilotare. Din cei 6 piloți lunetiști câți existau în fosta Uniune, iar pilot lunetist, este necesar să precizăm, este titulul suprem în ierarhia aviației militare, unul se află anume la Mărculești. Este moldovean de-al nostru și stă acum chiar în fruntea brigăzii de aviație. Este vorba de domnul comandant Vasile Braghiș. În cer cu MiG-29 s-a ridicat primul, practic, videooperator din Republica Moldova, căruia îi solicităm și un prim interviu venit pe pământ. Leonid Kalatanciuc. Ну, здесь впечатление впечатляющее. Во-первых, то, что я смотрел с земли и снимал, и то, что я оказался
в одной кабине с командиром. Это, говорят, пилоты, это небо и земля. Или летчик, или кто там говорит. Я очень благодарен вообще авиаторам за то, что они есть. Мне кажется, действительно, это не потому, что я сегодня слетал, получил удовольствие. Когда-то говорили, крылья — это охрана нашей Родины, да, где-то примерно в таком плане. Ну что сказать, командир мне сделал маленькие перегрузки, сказал, что 5, это что, 5 баллов или? Нет, это было специально, я попутно интервью, специально? Не, ну ты сказал, что не с тобой не так выдеврали, но я сделал косую петлю и был пару бочек. Я уже после первой бочки поначалу не понял, ну думаю, наверное, что-то, потому что что-то стало непонятно, но камера работала, не знаю, что она отсняла, но спросил командира, сейчас повторю. Но это еще полбеды. А потом была еще перегрузка. Косая петля была. Косая петля. Какая? Косая петля. Там вообще для меня перегрузка камеру прижала. Я не мог вот оторвать. Средняя рабочая перегрузка, нормальная рабочая перегрузка для летчика-истребителя. Так обычно. Извините меня. 6-7. Для летчика-истребителя и для оператора, который этот самолет только и sнимал, что было. Eu mai am o întrebare și pentru domnul comandant. Domnule comandant, nu au făcut probleme în zbor videooperatorul televiziunii naționale Leonid Kalantanciuc? Nu. Cum s-a comportat și în genere? Băiat cu minte în cabină. Bravo lui. Nu a făcut nimic. Normal. E băiat isteț, bărbat. Și ați dat un program de zbor destul de bun pentru ca însuși să simtă simtă dumnealui ce înseamnă aviația de vânătoare, ce înseamnă, eu nu știu cum, перегрузка. Supra-solicitare. Și ce face avionul de vânătoare, ce manevre poate să facă, ce în stare. Să sperăm cu camera lui Leonid vor vedea și zeci de mii, dacă nu sute de mii de telespectatori din Republica Moldova, cum zboară un MiG-29. Да, сигурно. Да, я надеюсь, что если удастся смонтировать хороший фильм, то самый уникальный, по крайней мере для меня, это съемки в воздухе. Mi-a fost dat să aud și opinii, precum că Republica Moldova nu ar avea nevoie de aceste MiG-uri 29. Ele fiind avioane de vânătoare foarte bune, dar care au nevoie de spațiu aerian, pe când Moldova e Moldova pentru un MiG. Nici nu clipești din ochi cum survolezi deja spațiul aerian al altei țări.